mai bună. Este mesajul la peste 300.000 de copii din întreaga lume care au plantat copaci și s-au prins într-un lanț uman cu scopul de a atrage atenția asupra fenomenului poluării. Proiectul s-a derulat și la Constanța, unde peste 50 de elevi ai liceului Lucian Blaga s-au alăturat marii familii internaționale și au sădit în curtea școlii 6 copaci. Primii copaci au fost plantați în insulele Tonga, Oceania, apoi, urmând cursul soarelui, au fost sădiți pomi în Asia, Europa și Africa, iar ultimii arbori vor prinde viață în insulele Hawaii. La acest proiect internațional au participat și elevii liceului teoretic Lucian Blaga, care la cei 300.000 de copaci plantați în întreaga lume au adăugat 6. Ne-am înscris în acest proiect acum 2 ani și anul trecut, în septembrie, a fost prima acțiune de acest gen, mai restrânsă. De data asta a fost mai amplă. După cum vedeți, au participat peste 50 de elevi ai școlii. Fie că abia au pășit pragul școlii sau că mai au puțin până vor termina liceul, elevii au dat cu toții o mână de ajutor colegilor de pe Mapamond. O zicală românească spune că trebuie să faci 3 lucruri în viață: să scrii o carte, să faci un copil și să plantezi un copac. Acest mesaj l-au transmis și elevii liceului Lucian Blaga alături de alte 1100 de școli din lume, iar scopul acțiunilor este de a salva natura de poluare. Pentru mine este un nou început de drum, este primul an care fac lucrul acesta și îmi place foarte mult. Înseamnă foarte mult. Îmi place să plantez pentru că ajut natura. Elevii au încercat prin acest proiect să tragă un semnal de alarmă tuturor locuitorilor terei, amintindu-le astfel importanța mediului înconjurător pentru o viață sănătoasă. Specialiștii spun că un copac absorbe o tonă de dioxid de carbon pe parcursul vieții lui.